Salutare și bine v-am găsit la al doilea episod de pe acest canal. Astăzi ne vom juca tot Brawl Stars, dar o să ne jucăm și alte jocuri în alte episoade tot de astăzi. Da, eu acum m-am jucat puțin pe Day of the Day, cele care candidează. Adică nu m-am jucat pe harta de Brawl. Ba, da, m-am jucat. Mint. M-am jucat. Ok, am jucat cu Epic. Acum aș vrea să joc cu... cu cine să joc eu? Cine să joc eu? Ok, și știți ce să fac? O să dau așa. Și primul brawler care pică pe... Primul brawler de aici. O să-l iau. Hai să vedem. Dynamite. Ok, și aici o să dau fucking fish. Ok, solo showdown. Hai să ne jucăm. Adică am făcut 2 like-uri la episodul ăla, că nu m-am uitat. Puteți să-mi ziceți și voi în comentarii. Sau o să mă uit eu. Încă un Dynamite. Cred că m-a omorât și am dat și star. Ok, acum am să vedem asta. Hai să vedem cum spune. De ce nu? Slow and steady wins the race. Nu-mi doresc foarte mult să l-am pe Byron, foarte ok cartea Brawlerul. Hold on to your hats. Hey. Oh, that's smart. Ok, l-am omorât pe Byron. Bun. Trebuie să văd caia urâtă de pe... Ok. Sweet and dandy like cotton candy. Am făcut ceva urât, dar... No rest for the wicked. Nu știu de la sezon. O țică de pe ok, o să dau eu. Dacă știți ce să fac, o să dau fucking fish. Vă zic că sunt atentiv. Ok, cubul.
Haide să ne jucăm. Mă, câte viață îmi dă. Dă foarte mult de mult Penny. Nu m-a jucat cu Penny de foarte mult timp. Când s-a făcut puterea acum și... Cum mi-am stresat? Super puterea acum și... Mai bine. Aproape de mine, da, oricum că dacă vine aproape de mine, îl bat. Ia avem acolo și singur și un singur doar. Hai să facem și puțin ASMR. Da, știam. Eram sigur. Deci eram... Și mai bine. Eu mor. A, de mic. Ăsta, degetul. Da, hai să ne jucăm. Brawl Stars. Nu te cred iarăși cu Dynamite. Nu te cred că m-a omorât! Îmi dă și 5 trofeuri. Aolei. Acum să juc cu sări. N-am mai jucat de mult cu sări. Eu n-am nicio legendare pe contul acesta. Puțin să dăm aici, că poate nu mă aud. Ok, o EMS. De ce? De ce vin? Na, că și eu. Mi-am dat upgrade. Eu sunt sigur că e cineva acolo în buș. Nu. Să-l iau? Nu eu. Iată. M-a bătut! Știam că-l bat. Păi mie mi se pare că atacul lui Jin și al lui Surge seamănă. Nu, adică la Jin e chestia aia cu... Nu mă refer ca și cum că se duce chestiile alea așa în mai încolo. Vedeți că și Surge are un fel de asta, dar nu mă refer la chestiile astea care se duc în stânga și în dreapta. Eu mă refer la cum arată atacul. Nu te cred! Cum n-ai m-a nimerit? Ok, am chef să joc cu Mortis. Asta aici. O să iau asta și asta.
time. Drink up. Să jucat cu sări. Ok, deja am filmat 10 minute. Apropo, la câți abonați să facem noi ca să facem 60 de view? Bine, multă lume să zic acum, nu vrem 60 de view, cine știu că nu te 60 de view. Da, dar, na, dacă vreți să fac 60 de view, 5 abonați. Nu 5, hai 2. E cineva aici, nu? Mamă, gata, am făcut la maxim. Acum are și atacul mai lung. Oh, nu! La asta vreau să zic că se numai. Alei, m-a omorât. Ok, și cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați un like, subscribe. Sper să ne vedem și data viitoare. Salutare!